e posibil, vreau să vă spun că lumea nu sesizează, nu cercetează. În această perioadă de, să-i spunem, conflict diplomatic la Paris în privința destinului Transilvaniei, care este, a fost și va fi întotdeauna românească, în Ungaria se instalase regimul Belacun, de regimul bolșevic. Ei bine, domnule Oprea, imediat termin, ca să înțelegeți, prima măsură a regimului Belacun a fost închiderea lojilor masonice. Delegația maghiară de la Paris, și mai ales cea masonică, s-a plâns că sunt persecutați în țara lor, că nu e un stat democratic, că nu e. Și toate privirile s-au îndreptat spre noua democrație, spre noua Românie Mare, care, având în vedere că toată delegația era formată din masoni, a garantat democrația, libera desfășurare a lor. De aia, astăzi, ca să înțelegeți și dumneavoastră și privitorii noștri, Victor Orban spune că Ungaria a fost forimițată pentru că i-au trăgătat masoneria. În realitate nu e atât de masonia maghiară. Masonia maghiară a spus că Belacun, regimul de la Budapesta, e nedemocratic, a închis masoneriile și nu-i nimic de capul lor. Iată pe două fronturi, armata română, brava armată a noastră, trece Tisa, ocupă Budapesta pentru a stârpi bolșevismul acolo, în timp ce la Paris, în paralel trebuie să puneți cele două evenimente, delegația română pentru a demonstra că noul stat român, autentic, în granițele sale firești de Românie Mare, va garanta drepturile, libertățile cetățenilor, indiferent de etnie, întreaga delegație română la Paris deschide masonerie. Vă dați seama cum, să spunem, marele lanț al masoniei mondial au avut de ales între două. Și se uitau în Ungaria, unde erau persecutați masonerii, care aveau o tradiție mult mai veche, să spunem, decât a noastră. Oamenii erau împușcați, un regim bolșevic, masonii, unii cu socotesc un termen la democrație, erau persecutați, iar în România, nu doar că înfurea, în corpul delegației României se scrie în masonerie, garantează tuturor drepturi, libertăți. Dumneavoastră, așa că două aspecte, nu știu între ce ați alege, dar iată că s-a ales, până la urmă, ca să spunem,